faceți o foarte scurtă rugăciune în numele Tatălui, al Fiului, al Sfântului Duh. Te rog, ajută-mă pe mine să fac și spune ce. Și o să vedeți că Tatăl Ceresc, dacă îl rugați corect, vă va asculta și veți face și puteți să înviați din morți, ca să înviați pe cineva care a decedat sau să-l mai mențineți în viață cu anumite motivații, pentru ca persoana să mai facă câte ceva, un timp mai scurt sau mai lung. Trebuie să-i chemate NBPU înapoi. Degajarea NBPU cu NBS-urile corespunzătoare pe care le coordonează în corpul nostru poate fi rechemat. Poftim? Rechemat. Nu poate, da, pot fi rechemate într-un trup în numele Tatălui Ceresc, în numele Mântuitorului Iisus Hristos, entitate îi spuneți numele mic, întoarce-te și reintră în trup. Și dacă faceți acest lucru, să știți că înrostit această rugăciune în acest fel, să știți că se realizează. Sunt niște condiții în care poți face asta și se învață la ultimele grade, deci Da. mai încolo. La ultimele grade și după ce ați primit deja ajutorul Mântuitorului Iisus Hristos și a Tatălui Ceresc, în cele pentru care, în tehnicile ie pe care le-ați executat. De aceea, cei care lucrează mult inforenergetica au pie și piecurile cele mai mari, iar cei care cred că e o teorie care o studiem, știu eu cum studiem o altă știință. Venim un weekend la curs și facem învierea din morți. Așa mai cred unii. Da. Eu am avut ocazia de 2 ori în viața mea să aplic să fiu într-o asemenea situație. Cu pacienți diferiți și eu am avut de 2 ori ocazia cu domnul comandor. Și, da, e pentru mine cel puțin când văd că Tatăl Ceresc îmi ascultă și îmi realizează rugăciunile pe care le fac, una dintre cele mai mari bucurii pe care le am eu în această viață și m-am străduit și mă străduiesc în continuare ca să merit iubirea Tatălui Ceresc, a Mântuitorului Iisus Hristos și a Sfintei Fecioare Maria și le mai mulțumesc tare în fața dumneavoastră pentru cele care m-au ajutat să le fac și am avut bucuria să văd că o ființă care ar fi decedat mai trăiește și astăzi. Și își exercită, este o doctoriță de la noi din fundație, este o doctoriță, nu vreau să-i spun numele, care mai trăiește și mai lucrează bine, mersi și astăzi și își face o completare a misiunilor suplimentare, le-a căpătat din acel moment și este una din marile mele bucurii pe care mi le-a dat Tatăl Ceresc, mi-a ascultat atunci rugăciunea și am întors NBP-ul înapoi în trup. Așa m-a sfătuit atunci cine mă sfătuiește pe mine și am făcut asta și am văzut că n-am mai vrut să moară deloc. Dar și lucrează și astăzi. E bine, mersi, o doamnă din fundația noastră și îi doresc în continuare ca Tatăl Ceresc să-i dea misiuni suplimentare, câte o să creadă el de cuvință ca să-și poată desfășura meseria de medic în viața ei. Mi-a mai oferit Tatăl Ceresc și alte bucurii
tot de tipul acesta, într-un accident de mașină care a avut loc la intersecția de la grădina zoologică din București cu șoseaua principală. Băneasa. Staționa într-o Dacie și a venit un Mercedes în viteză și ăla s-a apucat să o pupe pe una în mașină, cu mașina mergând și a intrat cu Mercedesul în acea Dacie. Persoana nu s-a așteptat și în urma izbiturii a fost proiectată ca lovită la ușa șoferului. Și în urma izbiturii s-a deschis ușa cealaltă și persoana aceea a fost aruncată pe șosea vreo 4-5 metri, a fost, bineînțeles, ridicată de acolo, dusă la spital. Eu am ajuns acolo după, așa, și când am văzut mașina acolo, mi-am dat seama că știam a cui e mașina aceea și am fugit după ea repede și am ajuns la Spitalul Floreasca din București și doamna respectivă fusese adusă de urgent acolo și era încă în salonul la unde primesc la Spitalul Floreasca pacienții. Era plină de sânge, că se lovise la cap când a deschis ușa, că a venit cu capul înainte în ușa aceea, a deschis-o și era zgâriată pe cap, dar nu era nimic grav, nu avea fracturi craniene, nimic, era numai pielea tăiată în câteva locuri și curtea sânge pe ea. Era întinsă pe masă acolo. Eu când am văzut-o, n-am știut în ce stare e, dacă mai trăiește sau nu, și am rugat pe medicul care era acolo și cu asistenta, că de-abia veniseră la cazul respectiv, i-am rugat să se dea deoparte. Când m-a văzut, n-a știut ce-i cu mine, dar ne-a spus, dați-vă deoparte de aici. Că nu vroiam ca ce-mi dăruiește mie Tatăl Ceresc pentru ea să beneficieze medicul de acolo și cu asistenta. S-au dat deoparte, am lucrat pe ea și efectiv câteva din NBS-urile ei se degajaseră și când am lucrat eu ca să reintre înapoi în corpul ăla să-și facă misiunile pe care le au, când noi nu avem NBS-uri care șomează în noi, au intrat. Și după ce am mai lucrat mai mult așa, doamna aceea s-a sculat, a dat cu ochii de mine, pă, domnul comandor, ce mă bucur că vă văd, nu știu, și a vrut, s-a ridicat în fund pe pat, că era întinsă pe o masă acolo, s-a ridicat în fund și a dat să dea jos. I-a spus, stați acolo, nu vă dați jos. Așa, am mai lucrat în continuare pe ea și nu știu ce, nu mai țin minte ce i-am spus ceva, că aia a început să râdă. Dar râdea în hohote, știți, când au mai venit încă vreo 2 medici acolo, care fuseseră chemat, așa, și ei au rămas gura căscată, că asta plină de sânge, râdea și sărea sângele de pe ea, știți? Că s-a muncit acolo și m-a întrebat ce ați făcut, nu știau cine sunt, ce ați făcut? Păi zic că am făcut ce trebuie ca să-și revină, doamna, așa cum vedeți. Doamna s-a uitat și că mă simt bine și că dar n-am de ce să mai stau aici, eu vreau să plec acasă. A sărit de pe masă de acolo, au oprit-o ăia de acolo, au șters-o de sânge, păi stați așa, dacă plecați, întâi mai respectăm, că ei au niște norme acolo. Nu puteți să plecă, noi vă ținem o zi sub supraveghere, aici aș vă duce, dacă vă simțiți bine, mâine vă externăm. Au pus-o la loc acolo și am spus mulțumesc frumos, mi-am luat tălpășița și am plecat de acolo și ăia m-a întrebat și că dar ce ați făcut? Spuneați nici nu, putem face și noi ce ați făcut. Mi-a zis, păi veniți, faceți cursurile. Și au venit. Și culmea a fost că după aia toți medicii care lucrau acolo au venit și au făcut aceste cursuri. Da, ai avut la un moment dat cursuri speciale pentru medici. Da, am făcut cursuri
La Galația am făcut asta, cursuri dedicate medicilor care, fiind mai pregătiți pentru subiecte de inforenergetică de acest tip, și am făcut curs numai pentru personal medical, medici și asistente medicale. Sper că le-a plăcut. De fapt, unul dintre medicii de la Galați de acolo, după asta a devenit mare inforenergetician și era un domn foarte calificat, s-a plecat după asta în China, a făcut specializări acolo la nu știu ce. Acupunctură. Acupunctura, da. Și am preocupat un timp și de acupunctură și vă spun și dumneavoastră un rezultat care l-am obținut în urma unor experimente. Dacă acele cu care se face acupunctura se energizează foarte puternic, să știți că le crește eficiența de vreo 10 ore. Și când se face înțeparea, se cunoaște imediat și medicii au văzut că se înroșea pielea în jurul acelor, lucru care mai înainte nu se întâmpla, se înroșea pielea datorită eficienței crescute a acelor de acupunctură. Așa că cei care sunteți grad mai mare și aveți un pic de experiență, să știți acest lucru, că acele de acupunctură energizate au efectul cam de 10 ori mai puternic decât îl aveau mai înainte, când nu erau energizate. E cineva medic în sală? Da. Îți spune și la colegi, asta o să le prindă bine. Da. Doamna practică acupunctura. Poftim? Doamna este modestă și doamna doctor care a ridicat practică acupunctura și... Da. V-am zis eu că se dau informații pentru că unii au nevoie de ele, adică Da. Da. fază de manual. Doamne ajută în tot ce faceți dumneavoastră. Este bine ca medicii în principal să facă această știință inforenergetică și partea practică, pentru că este foarte utilă în medicină. Să nu zic că în toate activitățile este deosebit de utilă, că indiferent de activitate inforenergetică ajută la optimizarea activităților profesionale pe care le avem. Așa cum poate unii dintre dumneavoastră ați constatat că profesia dumneavoastră pe care o aveți fiecare, utilizând inforenergetica, ați obținut rezultate deosebite. Cine a putut să vadă acest lucru dintre dumneavoastră, mâna sus? Da. Doamne ajută în continuare și pentru alții aplicați indiferent că sunteți inginer sau sunteți medic sau biolog sau ce profesie aveți, aplicați inforenergetica ca să vă îmbunătățiți profesia. Pentru că la fiecare profesie partea practică este cea mai importantă și nu partea teoretică ajută partea practică pentru a obține rezultate mai bune. Apropo de asta, cunoașterea neaplicată este un păcat. Pe cunoașterea primită este talentul pe care noi trebuie să-l înmulțim și nu să-l îngropăm. Da. Acum trecem în mod direct la discuțiile, necesare celor care... să-mi puneți și profesionale, vă rog să mi le puneți, să profitați de prezența mea aici ca să pot să vă dau un răspuns competent, mulțumitor în profesiile dumneavoastră.